cine sunt eu, Kelly, și astăzi o să fac un mic concurs care este la care primul filmare este în LPS. Bun, concursul va dura doar 5 minute. Este 8 și 13. Va dura doar până la 8 și 17. Și bun, să punem întrebări și ghicitori. 1. În ce clasă credeți că sunt eu? 2. Ce gumă vă place? 3. Vă place canalul meu? 4. Ce se află în această cutie? 5. Câți LPS am eu? 6. Care credeți că a fost abonatul meu numărul 1? 7. Care este LPS-ul meu pe care îl urăsc? Și să știți, nu e șopola. Așa, și după acum ghicitorile. Ghicitoarea 1. E micuță, frumușică, inimioară lângă ochi, urechile mari și negre, este galbenă și movrină și negru. Ghiciți ce animăluț este? E din Pet Shop. Dar să ghiciți ce este, vă rog. Așa, și ghicitoarea a doua. Zboară. Deci, nu, 3 ghicitori sunt. Nu e pasăre, dar, deci, nu e pasăre. Este pasăre, dar nu zboară, trăiește toată ziua numai pe apă. Așa. Și următoarea. Stă în apă, în oceane, se găsesc mai rar în larg. Bine, să-mi spuneți, vă rog, așa și pa!